Eu v-am spus că niciodată nu știm noi ce le trece la femei în cap, dar niciodată. Nu, ce să faci? Asta e sorta. Și cum v-am spus că cu locurile de muncă e mare bătaie, o tipă o vrut neapărat să se angajeze, o domnișoară de asta așa mai țapână. Și s-a dus la unul și zice, domnule, dă-mi și mie ceva de lucru, că uite, nu, îmi trebuie bani, că uite, așa e viața, că îmi trebuie pantaloni, îmi trebuie rochiță, îmi trebuie de tăte. Uite, zice, te angajezi, dar numai la drumuri am loc. Păi la drumuri, dar ce trebuie să fac? Păi să tragi linia ce e galbenă pe mijlocul drumului. Nu-i bani, dar ce are? N-are nimic, nu mă chem eu lucru, nici o problemă. Da, dar zice, vezi că norma apă zi de 2 km? Nu-i bani, nu mă chem. De când încep? De mâini. Bun, zis și făcut. Se duce tipa dimineață, ce trebuie, vopsea, găleată, pensul, de tăge. Și frățiu, când îi sara, vine șeful să vadă ce-a lucrat și în loc de 2 km, fata au făcut 4 km. Băi, zice, domnul, că bine, ești angajat pe mână, numai atât așa. A doua zi, mai spre terminatul programului, merge șeful să vadă cum e, ce-i. Spre dezamăgirea lui, vede numai că deata fata o stănită mai tare ca în prima zi, a făcut numai 2 km. No, bine, nu zice nimic, atât o fost norma, 2 km. A treia zi, mai spre seară, se duce șeful să vadă cât a făcut fătuca. Și când vede 1 kilometru, și domnișoară, nu-i bine? Dar ce nu-i bine? Păi da, uite, s-a spus că norma e de 2 km. În prima zi ai făcut foarte bine, 4. În a doua zi ai făcut bine, 2 km. Dar mă, la treia zi ai făcut 1 km, ce se întâmplă? Da, zice, da, vă dați seama cât trebuie eu să fug până la găleată, să moi pensula și să viu înapoi, că m-am depărtat de găleată, m-am depărtat. Întâlnesc doi prieteni vechi și zice, băi Ionică, terminat, am lucrat tot anul trecut, băi, ce am lucrat, și nu s-o ales, praful s-o ales, m-a ruinat nevastă mea, m-a ruinat, Zice, cum așa? Da, păi cum așa? Eu am zis că ea se ocupă, de problemele astea financiare, am zis că tu. Tătă recolta noastră de cartofi, trebuie jumătate să o ducem la piață și jumătate o băgăm în beci, tu. Și o vândut-o tătă, o vândut pe dracu să o ducă. El ce s-o apucat, Mi-o tăiat tăți corumpei în două, i-o tăiat în două. Tăta să mâncau în gură două vecine de ale noastre, eu nu știu cum nu le poate durea gura. Nu știu dacă ați auzit și dumneavoastră așa ceva, dar eu aud toată săptămâna. Și la care zice una către cealaltă, auzi tu, auzi, dacă ai bărbat, ai o grămadă de probleme. Dar dacă n-ai bărbat, ai o singură problemă, și anume că n-ai bărbat. Revelion a fost atâta lume unde am fost eu, că, Doamne, au fost și copilași de ăștia mai micuți. Și nu știu ce-au făcut, ce nu au făcut copilașul ăla, eu nu știu ce cap au avut părinții să-l ducă cu ei, dar poate așa au vrut familia să fie împreună. Și cum s-au jucat ei pe acolo, la copilaș a scăpat balonul acela umplut cu heliu. Știți, ala de se ridică singur. Și s-a ridicat și s-a dus direct pe tavan acolo sus și nu l-a putut prinde, că vă dați seama, în alt restaurant, tăți au fugit după el să-l apuce, nu l-a putut. Apoi părinții, știți, cu o vorbă, cu o ciocolată, cu o bombonă, cu una altă, l-a mai îmbunat pe copil. L-a făcut să uite de balon, asta au trecut un ceas, 2 ceasuri, noroc cu mine că în sfârșit s-au spart balul și ne-am dus către casă și înainte de a pleca eu l-am luat pe coptilaș și i-am spus la ureche să nu-ți uiți balonul acela de pe tavan, nu-l uita!